În Ierusalim, la templul evreiesc, Petru și Ioan urcau împreună la rugăciunea de la ceasul al 9-lea, ora 3 după amiaza. La Poarta Frumoasă, una dintre intrările templului, stătea un bărbat olog din naștere, care era adus zilnic acolo pentru a cere milostenie de la cei care intrau. Când i-a văzut pe Petru și Ioan, bărbatul le-a cerut să-i dea ceva. Petru și Ioan s-au oprit, iar Petru i-a spus: "Uită-te la noi." Bărbatul și-a ațintit privirea asupra lor, așteptând să primească ceva. Atunci Petru i-a spus: "Argint și aur nu am, dar ce am îți dau? În numele lui Iisus Hristos din Nazaret, scoală-te și umblă." Petru l-a apucat de mâna dreaptă și l-a ridicat. Imediat, picioarele și gleznele lui au căpătat putere. Bărbatul s-a ridicat, a început să umble și, plin de bucurie, a intrat cu ei în templu, sărind și lăudând pe Dumnezeu. Toți cei care se aflau acolo l-au văzut umblând și lăudând pe Dumnezeu. Îl recunoșteau ca fiind cel care stătea la Poarta Frumoasă, cerând milostenie, și erau uimiți și plini de mirare pentru ceea ce se întâmplase.